Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Surioară, surioară, ești floare de primăvară, ești floare de primăvară. Azi mama lacrimi adună când ne vede împreună, când ne vede împreună. Astăzi, din câte știm, este omagiată. Câte liere a adunat Lenuța? 20. Scumpă fetiță, drag soclețel, felicitări cu această frumoasă zi. Noi cu acest urs de obicei căutăm cele mai frumoase fete, cele mai gingă și cele mai plăpâni de firave. Și te-am găsit. Și la fetele astea frumoase noi de fiecare dată venim cu câteva daruri. Dar înainte de a-ți da aceste daruri frumoase, voiam să te întrebăm, știi, oare Lenuța, cine ne-a trimis să-ți facem această surpriză? Precesc sorioara și cu cumnețelul. Îți șoptește inimioara, da? Da. Aici o surpriză dulce. Mulțumesc. Spune-ne și nouă, ce mesaj ai tu acolo? Хороший студент, хороший врач. Плохой студент, главврач. Așa că tu urmează sfatul nostru. Frumos și cu simțul umorului, da, oamenii ăștia tăi? Și un coșuleț cu flori și fiecare floare câte o dulce urare și cele mai frumoase cuvinte pentru tine. Dar la această surpriză s-au mai adunat câțiva oameni frumoși și, bineînțeles, noi vrem să-ți spunem cine sunt toți cei care te felicită astăzi. Hai să o prindem. E frumusecă, așa-i? La aniversarea ta de 20 de ani îți dorim din toată inima un sincer. La mulți ani de ziua ta venim cu cele mai frumoase gânduri și îți dorim tot binele din lume. Multă sănătate, bucurii, împlinire și multe vise realizate. Credința și iubirea să te însoțească pretutindeni, iar împlinirea să o întâlnești la fiecare pas. Sfatul nostru este să fii puternică, nu ceda niciodată, deoarece familia îți este mereu alături. Te vom susține oricând și oriunde și te vom ajuta să trecem peste toate împreună. Deci fii optimistă și mulțumește bunul Dumnezeu pentru că ai o viață frumoasă și pe noi toți alături, iar noi îi mulțumim Bunului Dumnezeu că ni te-a dat ca soră pe tine. Te iubim nespus de mult. Ești cea mai minunată ființă, ești cea mai perfectă soră. Ești un om puternic și o prietenă adevărată. Ai grijă de sufletelul tău și pictează viitorul doar în culori frumoase. Realizări și succese cât mai mari, fii fericită alături de noi toți, să ai parte de prieteni adevărați, că doar cu ei viața e mai frumoasă și să ai în viață tot ce sufletul îți cere, credință, dragoste, plăcere, iar noi, cei care te iubim, vom fi mereu lângă tine. La mulți ani, cu drag, surpriză vine din partea cumnatului Denis, sora Inga și nepoțelele. Cum le cheamă? Iacă așa! Și de la nepoțelele, Bete și Denisa. La mulți ani! Suflet frumos! Toată familia asta te iubește, cu tine se mândrește și vor depune de fiecare dată efort la ca tu să fii fericită. Le-a reușit? Asta sunt sigur, da. Le-a reușit. Mulțumesc mult! Fii fericită, cel mai important întotdeauna. Noi o să fim alături atâta timp cât o să fim puternici, dar noi o să fim puternici întotdeauna. Eu de asta sunt sigură. Chiar dacă soțul la moment e plecat peste hotare, oricum el e alături de noi la orice eveniment din familia noastră. Noi ne bucurăm foarte, foarte mult că tu ești în viața noastră, că ești alături de noi. Și Dumnezeu să te păzească de toate rările. Și cum ți-am spus, noi ți-o fim totdeauna alături. Eu vă mulțumesc din suflet pentru surpriză, într-adevăr, mulțumesc.
Ne pare și eu bine. Vă iubesc că ne spun de mult și mă bucur că v-am anumit cu voi atât. Da. Eu din suflet le mulțumesc în primul rând surioarei mele care mi este mereu alături, mă susține, îmi dă sfaturi, împreună putem să punem la cale orice și vreau să-i mulțumesc și cumnățelului meu drag, fiindcă eu frate nu am, dar el pe parcursul anilor mi-a dovedit că el este fratele meu. Și vreau să le mulțumesc și la gărofițele astea două, pe care le iubesc nespus de mult și sunt cea mai fericită mătușică că le am așa de dulci, așa de mari și așa de brave. Vă mulțumesc încă o dată pentru surpriza pe care mi-ați făcut-o, într-adevăr m-ați lăsat uimită de tot. Mulțumesc, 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 mulțumesc. Lui cumnețelul meu îi transmit de la Dumnezeu. Mama ne-a învățat mereu să ne iubim și orice avem noi să împărțim. Una lângă alta a fost mereu. Surioare ești, dar de la Dumnezeu.